Ce am căutat seara în cimitir pe 2 ianuarie? Papagal, bineînțeles. Sunt în cimitirul Heather Green din sud-estul Londrei și aștept aici papagalii Micu Alexander. Ei vin în fiecare seară ca să-și petreacă noaptea în plopii din fața mea, dar mai întâi se așează grupuri mai mici în copacii din spatele meu. Cimitirul este un loc sigur pentru papagali, pentru că este încuiat noaptea, nu sunt prădători, nu sunt deranjați în general. După cum o să vedem, plopii aceia din fundal sunt locul unde se vor aduna ei. Deocamdată numai grauri care urmează să plece și să fie înlocuiți de papagali treptat. Pe măsură ce se înserează, apar primele exemplare, zboară așa între copaci, nu se duc neapărat la plopi. După aia încep să sosească mai multe grupuri dinspre stradă. În trecut, voluntarii au numărat populația de aici și au ajuns la concluzia că sunt 5-6 mii. Cum au făcut? Au numărat mai mulți voluntari în același timp grupurile care sosesc, pentru că să numeri pe cei așezați deja în plopii e imposibil. Numărătorile acestea la locurile de dormit permit calcularea populației cuibărătoare dintr-o zonă. Iarna se măsoară toată populația, mascul, femele, bătrâni, tineri, numărul A. În primăvară se numără populația B, care nu cuprinde femelele care stau pe ouă sau pe pui mici. Diferența, bineînțeles, N, este numărul femelelor la cuib și, prin urmare, numărul perechilor cuibăritoare din zonă. Este o măsură foarte interesantă a ecologiei acestui papagal. Se poate observa dacă populația se mulțește. Și da, într-adevăr, se mulțește. Sunt foarte mulți. Aici se vede deja că s-au adunat pe toți copacii din jur. Treptat se mută și pe plopi, destinația lor finală. Papagalii continuă să vină în număr mare. Se aude deja vacarmul pe care îl fac. Din păcate, lumina e foarte slabă și, evident, calitatea imaginii nu poate fi bună, dar sper că se înțelege din imaginile astea cam ce se întâmplă acolo. După cum se aude, papagalii sunt peste tot în jurul meu, în spatele meu, la plopii aceea din spate. Plopii din spate deja sunt plini de papagali. Continuă să vină. Am spus că populația de aici e de 5-6 mii de exemplare. Pe total, în Anglia, sunt peste 50 de mii dintr-o estimare. Și continuă să crească. Deși s-a ajuns la un platou, nu mai cresc chiar așa mult cum a crescut în ultimii ani, exponențial. Micu Alexander este un potențial dăunător al culturilor agricole, e posibil să înlocuiască ceva păsări locale, dar pentru mine spectacolul ăsta unor papagali sălbatici în libertate este extraordinar și merg de câteva ori pe an aici la Heather Green ca să văd ceea ce vedeți și acum dumneavoastră. Zeci și sute de papagali trecând în fața mea într-o stupă aceea unde dorm în fiecare noapte. Tot ce vedeți, tot ce auziți aici, doar papagali. Doar Micu Alexander. Zgomotul este impresionant, dar nu durează foarte mult. După ce toți s-au așezat, fiecare pe rămărica lui, se liniștește și treptat se așteaptă liniștea până dimineața, când pleacă din nou.
Sunt papagali chiar în copac, în spatele meu, chiar aici deasupra mea. E plin de papagali. În copacul din spatele meu sunt papagalii care se pregătesc să ducă în plopii mari, unde își vor petrece noaptea. La un moment dat, când era lumea mai dragă, dintr-o dată am crezut că se trage, am crezut că a pus cineva petarde ca să alunge papagalii și s-au cam speriat. Și eu m-am speriat, dar erau doar niște focuri de artificii. M-am uitat mai cu atenție, acolo era cineva cu focuri de artificii. Era ziua cuiva sau nu știu ce. Din fericire, papagalii sunt chisteți și au zburat, s-au speriat un pic, dar s-au dus în plot, la locul de culcare, n-au fugit să părăsească locul. Și în scurt timp au terminat și focurile de artificii și papagalii s-au așezat la locul de dormit. Plopii ăștia sunt încărcați cu papagali, plini de papagali care încă se mai luptă pentru un locușor de dormit. De sus până jos, până la crengile de jos. Efectiv, când am plecat, am trecut pe lângă șirul de plot și aproape că puteam să pun mâna pe unul dintre papagalii de pe ramurile de mai jos. Bineînțeles că nu m-am oprit ca să nu-i sperii, dar ca de obicei, de câte ori mă duc acolo, o senzație extraordinară. Această colonie uriașă, de fapt nu e colonie, doar un dormitor, un roost, zic în engleză, noi nu avem un cuvânt în română pentru așa ceva. Acesta este dormitorul de papagali de la Hither Green din sud-estul Londrei. Sper că v-au plăcut aceste imagini cu papagali sălbatici. Ținem legătura pe pagina Descoperă Papagalii și pe grupurile Facebook și pe măsură ce aflu lucruri interesante despre papagali, mai postez acolo. La revedere!